Asta le pui pe fasole. Poate că uscă așa și de țelină. Țelină pui în mâncare. Da, dar păi nu mai am când să vin să le iau. Dar poate mă duc eu după ce săp cartofii. Bine ar fi. De-aia te întreb. Că după aceea până nu mai am lucru pe afară. Da, lasă-mă pe mine acolo. Țelină și pătrunjel, da. Pune jos, pune jos. Acolo jos. Nu așa, frunzele mi le-am făcut. Am fasole, am domnecel, am cimbru. Și mă duc acasă și fac papa, bun. Numai să-mi dea Dumnezeu sănătate și putere, că eu fac. Tu știi că eu fac. Yeah. Eu când mă simt mai bine, te sperii cât fac prin casă. Dar știi când mă simt rău, acolo le închină Dumnezeu. Așa fac și eu. Nu Când mă învăț de cap, nici nu umblu prin casă. Decât ca te dau cu capul, cu spatele de ceva, dar bine nu plec. Dar nu-mi cade zgăluște, nimic. Dar mai sunt mici, nu mănâncă marin. Nu facem. Să-mi beau cafea. Și după aia pachetă mami. Da. Pielea sub brațului nu e mereu în centrul atenției tale, dar folosești țara depilatoare și aparatul de ras. Pielea sub brațului are nevoie de îngrijire. Descoperă cea mai delicată formulă DAV cu o pătrime cremă hidratantă pentru o piele sub brațului mai fină și mai catifelată. DAV, antiperspirantul pentru femei numărul 1. Auzi că diseară vine formația România. Continuă vara festivalurilor Așa e alea. O formație de muzică ușoară. și bucură-te de cea mai intensă experiență alături de Black Eyed Peas, The Chainsmokers, Și după aia dă cu artificii Prodigy, Kygo La 12, și nu? mulți la alții. 12. Descoperă beneficii și premii exclusive pentru clienți. Bine, dar ție nu-ți lipsesc artificii. Ei, nu stau, că eu sunt la ciu când dă cu artificii, nu le aud. Aseară când m-am pus cu pazic, aoleu, eu să vezi că dă cu artificii, nu ești tati acasă, singură. Și pe urmă să aminte, stai mă că mâine seara se dă. Inimă de migdală învelită într-o cremă delicată se întâlnește cu prospețimea fugilor de cocos pentru un răsfăț cu gust de vară. Rafael, mai presus de cuvinte. Pepsi s-a întors din viitor pentru o nouă cursă. Pepsi a desfăcut odată Ai speria? și tot Pepsi a desfăcut și noi pentru regele muzicii pop. Bă, am fost până la tanti Marița. Sunetele pe bacam la... Și eu trebuie să mă încărcătoarele cam în 2000 scoase. Ia. Dar nu știu dacă o suna cineva că am fost la tanti Marița. Păi n-ai stat o zi acolo, mă? Păi n-am stat, am stat vreo oră. Ce-a venit Marcel, mă, așa ne-a speriat. Bă, dar ce-o îmbătrânit și Marcel, să-mi bag piciorul. Pienzi, tu ești nebun? Eu am cardiopatie și tu mă sperii, tu ești normal? Trebuie să faci plajă înainte de ora Așa 4. palma i-am dat în spate. Știi ce m-am luat de ieri? Dar nu stă cu numai ecu, dacă așa o clipă. Bă, când o intrat pe ușă, o ia așa brusc, ce o zis aici?